bine, Bingo, tu ești copila și te numești Ghiocel. Și eu sunt mama. Bine, mami. Și tu ești fratele mai mare al lui Ghiocel și te numești... Didums. Didums? Iau eu asta, Didums. Ești pregătită pentru cumpărături, Ghiocel? Da, mami. Doar mami se ocupă de căruț, Didums. Copiii îl folosesc pe acesta. Oh, mami! Nu trage de timp, Didums! Da, mami! Ciocolățiv sau roz, Ghiocel? Ambele! Bine, draga mea! Îmi place laptele cu ciocolată! Mami, mami, Didums face prostii! Didums, dar cum îndrăznești? Și cine a spus că poți să iei atâtea chestii verzi? Te rog, mami, putem să luăm câteva legume? Bineînțeles că nu! Tu crezi că adun bani din copaci? Atunci de ce Ghiocel primește lapte cu ciocolată? Pentru că e atât de drăguță! Cum? Pune-le la loc acum! Salut, banditule! Ce mai faci? Bună, Rocco! Nu întreba! Ce se întâmplă, Didums? Iar pierzi timpul cu prietenii tăi? Mami, mă faci de rușine! Treci imediat la căruț, tinere! Da, mami! Papa, Rocco! O salut, Rocco! Ce face mama ta? E foarte bine, doamnă Hiller! Pe bune, Didums? Nu vine să cred! Oh, cine a aruncat asta pe jos? Didums! Cum? N-am aruncat eu, a aruncat Ghiocel! Ghiocel niciodată nu ar face așa ceva! Nu e corect! Mereu îi iei apărarea! Asta pentru că Ghiocel e un înger și ești un băiat foarte obraznic! Ha, păi, eu sunt un băiat obraznic, nu-i așa? Da, ești un băiat foarte obraznic! Băiat obraznic! În regulă! Hei! Băiat obraznic! Didums, treci imediat înapoi! Băiat obraznic! Semințe de ei, dobla, pâine de migdale, da, te rog! Gata, Didums! Vei face ce spune mama ta! Băiat obraznic! Nu, eu sunt un băiat obraznic! Didums! Nuci, coș de filium, ciocolată fără zahăr! Nu te deranjează dacă iau? Gata! Pune-le înapoi! Nu! Lasă că vezi tu când o să audă tatăl tău despre asta. O să număr până la trei, Didums. 1, 2, 2 și jumătate. Până aici. Trebuie să te apleci. Bine. O să iei o pauză, tinere. Urmăriți Bluey la Disney Junior.